Stai că mă beșez. Scuze. Asta e codruță. Să vă... Iau și cu pisicuță. Vai de capul meu. Ni tu. Bine, lasă, nimic. Ia. Mami, iar n-ai făcut să te strângă. YouTube. Asta e Ghiță când îmi bată. E mami. Ce? Wow. Puh. Dar nu mai zice pu, că iar să se cu freza. Ce? Nici te puțit. Ce? Nu, uite ce tu. Nu, lasă că iasă. Asta e pisică. Dar de ce nu l-ai lăsat să se întorcă el? Mami, poftă de ciont. Nu. Asta e Manole. Kids. Eu? Cu Eli. La mare. Să văd. Vii. Sigur, Eli, Ioi, Manole. da, am pus să soarele. Eu, ce romantic. Ce romantic, ce frumos. Îți vorbit să tu mergi pe jos. Nu. Da, noi ne pun. Eu, lupă, eu, YouTube. Ni. Păi nu ce are aici? Nu avem veiță. Ni, bea, se suflet. Stai acolo. Ni. Puh, mami, iar trebuie și... Nu. Ariciule? Ai citat mirosul ca și la mirosul de parfum francez. Eu... Unde merg mă pierde, mă? Iui. Ce prostie. Stai cum îmi punge. Nu abită. Mami, nu mai te turti, că iar îi pică țepii. Bine, dar du-l acolo. Dar ce să se duce în partea aia? Ce mirosi. Da. Ce-o găsit? Plosche. Șș. Ce? Nu că vrea să de jos. Puce, pe și puce. Ce? Nu ce? Ce pute, miști. Bine, da, miros. Nu-i glonțul. Ce limbuță. Unde e limbuț? Săracul ce se plictisește. Cum scap eu de aici? Ce știi că se pe... Face pic. Păi venit în mireasă. Face cacă. Uite-te. Ioi, mă, nu faci pișu și caca. Kids. Lasă-mă să mă ordinez. Sorina ce face cu el? Ce trompetă are? Dar aici ne țăpăm că nu mai e mâine la... Cu
frații tăi și cu... Să-i arătăm Da. la ele. Bram, bram, bram. Mergem la Eli cu el. Da, nu știu dacă e culcat. E culcat oare? Nu știu, vezi. Dar ai deschis aia dacă nu e culcat. Da, ce-i paci? Ai, pișul de... Nu pișu. Și ăsta ce, tălpițe mortale. Caca sau ce? Mm? Aduce-te, Valentine. Floricel, ce de mă? Ce frică e? Da, nu ne putem. Era o floră, mă, știi? Da? Mai că sunt. De milos acolo. Nii, vodă. Nii, cărnatul. Ce? Cum să scape de Da. aici? Ce-mi place cu Da, și cum facea? Ia, beșină, ce aromă. Mai de speria mea. Mai ia-te o potură să ne jucăm cu ei. Ui! Ah. Nu, felicit, nu lasă fără mine. Și acum mai nu, Hai să-i dăm salata aia de greu. Ce? Fai, Eu ce capul, sunt scos, uite. vezi? Și eu. Mi-a rămas să scos. Ce o pizza. Mulțumesc, lasă. Cacu. Speriată că ne uităm la el. Ce pucea, ce pești. Atâta miros. Ce vrei să faci acum? e ți-mi să vezi că Ce salată tu? Hai că aduce salata, pizza. Bune. Nu. Pizza. Dacă Dar ce o Zorina, când am zis, hai vezi tu cum miroase aripi. Și ce o zis, hai cu mine. O zis asta către tine. hai tu cu mine. Ce să faci? Noi ne suntem. O să vedem, nu știu. Maria. Hai să luăm să vedem.